joacă în alt. Bă, aici nu voi juca Minecraft. Asta e bine. Să nu spuneți în comentarii cum se mai joacă și tra-la-la-la-la, ca să sună perfect bine. E cel, cred, că mai interesant joc de pe planetă. Telefonul să-mi scapă din mine. Dar cam așa des. Dar îmi dați provocări, vă spun că sincer că de-astea sunt. Des provocările, că eu insist în dați provocare. Bye bye. Sau încă nu bye bye. Sau bye bye. Bye bye. Bye bye.